Bună tuturor, eu sunt Ama și astăzi mă voi juca cu verișoara mea. Ce joc este acesta? Jocul acesta se numește Pushers Prison Run. Nu, parcă era... Da, așa, că am văzut da? numele. Da. Bun! Bine, atunci hai să începem. Suntem prea pro la aceste jocuri noi. Da, Dar jur că toate de-astea sunt la fel. Păi, pentru că Prison sunt. Run. Dar cu de-astea diferite. Așa. Hai, you are so slow. Să vezi cum te trec. Ba. Da, și mai vorbește tu despre canalul tău, despre cum o să postezi, despre așa, nu? Doar. Păi, eu nu spun. Dar și postez și toca-boca. Dar uneori mai postez și Roblox, după cum vedeți. Hai, intro! Da, dar nu știu cum să fac așa. Da, așa, bun. Așa, trebuie să fugim de asta. De asta. Păi ce cute-ui! Și mini, manimo. Mini, manimo. Vai. Sus. Păi ce cute-ui! Mini, manimo. Vă ziceți voi de nou. Da, e foarte cute. Selfie. Stai. Ai. Ce iubești. Hai rapide. O, dar de cineva și... Vezi că încă vine. Ce vine asta? Unde? Încă vine după noi. Cum se deschide asta? Stai că nu pot să deschid. Ne-ai apăsat. Ba nu. Ne-ai apăsat pe buton. Nu am apăsat pe buton. Stați. Nu știu. Gata, verișoara. Am revenit. Ne-a revenit. Au dat stop la filmare ca să nu mă fac de râs. Da. Da. Chiar dacă te-ai făcut. Taci. Mă fac minte aud. Nu. Hai, don't. Am găsit. Da, aici. știu. You're so slow. Why are you so slow? Mă vorbești și tu cu abonați ție, nu cu mine. Da. Ha, nu, bo. Tu vorbești. Care te-ai mirat că s-a schimbat Roblox-ul. Anyway. Când nu te mai jucat un an. M-am jucat ieri. Cu cine? Cuvântul? Nu, actually. Am jucat cu fratele meu. Da. Ui. Era la altă, se mai întâmplă. Ca să știi, sunt diferite. Nici nu te-am urât. Bro, dar nu am atins-o. Jur pe roșu. N-ai niciun roșu pe avatarul tău? Du de aici. Eu mă duc până aici, pentru că e puțin greu. Să faci ca așa, mița ta. Să mi faci. Hello. Hello. Bă, unde ești? It's me. Am plecat puțin mai sus. Hello. Așteaptă-mă, dar zici. Cui mă zici? Nu, mama. De ce? Nu știu. Am căzut. Am căzut. Bine că abonații tăi ce rea de ești. Ce-am făcut? Există. Le spun și la abonații tăi. By the way, guys, să nu credeți că avem ceva una cu alta, noi așa ne iubim, suntem cele mai bune verișoare. Da. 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 Ne vedem mereu, actually. În fiecare weekend. Da. Pentru că suntem prea bune de verișoare. Ia. Ui, da, tu unde ești? Urcat scările astea? Da. Checkpoint. Unde checkpoint? La mine. Pa. By the way, guys, Am plecat foarte bine. bro. Guys, nu e putem să-mi zice Jay. Cred că Emma o să-mi lase numele de YouTube în descriere. Nu o să fac asta. De ce? Pentru că nu vreau.
pun singurele astea. What do you mean? Nu duc la comentarii și scriu. Dar vezi că nu pot. Nu pot eu nu mai pot să scriu comentarii. Da, vrei, dar știu. E. Ce păcat că te-ai născut. Glumesc. Ce păcat că m-am născut. Hai, deodată! Ha! Dar eu... Sus! Sus! Eu pe asta. Eu mai colectat din astea. Dar vezi că la final o să trebuiască Asta e să la luăm închisoare. niște bani. Și am fost la închisoare. One boot. I don't know what this is. Find Bine, the ladder. Cred că găsești o... Am găsit. Deci... Bro, uite-la cum te vezi! Nu, Băi, așa arată și la tine, o să-mi arate. Da, fel. tu să apeși butonul, fată. Să apeși butonul ăla de acolo. Nu, butonul ăla e de altceva. Una. It's me. Bine, pam! Wait for me, you diva. Bro. You said clear. Yeah, I'm a diva. Bye, slow. You're slow. Hai că nu pot să sar. Nu mă lasă să sar. Oare... Yes, nu mă joc cu tine. De ce? Gata, am murit. Hai! Nu pot să sar. De asta puțin. Gata, guys, niște mesaje, niște... Da, nu contează. Niște probleme tehnice. I don't care. Dacă nu ți-ai luat ochelari... ți-ai luat ochelari. Ha. Tu ești... Am până... Banana. My favorite emo girl. I'm not Timo. Who says? What do you mean? What says me? Nasıl? Close the valves. Close the valve. One. Guys, go subscribe to my channel. No, guys. Guys, yes, do this. Deci pot să nu mai promovez. Promovează. De pe bune. Da. I don't care. How many valves do you... 2. I have 3. I now have 3 too. Mergi să mă arunc pijama. Hai repede, mă, că trebuie să mă urmă un cuvânt din jacul. Și trebuie să termin episodul ăsta, sau cum se cheamă, video ăsta, de 8 minute, care eu trebuie să stau până la doar 15. Da. Bine. I mean, poți dacă îți pui numărul de telefon acolo, la YouTube. Like, nu. Like, YouTube o să te întrebe ceva și tu trebuie să pui numărul de telefon ca să poți. Sau faci un videoclip de 6 secunde cu tine. Cu mine în viața reală. Da. What do you mean? Nu știu. Trebuie să mă postez. Nu știu. Deci pe mine mă întrebi. Unde ești? Ești la 18, frate, eu sunt la 16. De vezi că eu merg de acolo. Vrei să te ajut? Să aștept pe varmea. Gata, guys. Am venit. Ha. Bănuți. Manis. Eu m-am 124. Ha? Eu m-am 24 de bani. Cât? 824. Am 161. Și trebuie să facem... Trebuie să o omorâm? Da. Cu food zuca. Gen bazuca numai ca cu mâncare.
Unde? Dar și tu o vezi unde sunt. Oh. What the hell? Heck? Am omorât-o. Ha! Să mor și pe tine. De ne păstrează Fudzuka. Fudzuka. Cred că da. Seacă. Așa gata. Trebuie să-i punești. La fond de seama, dar oh. Eliza, ce să duci înapoi? Lizu. Mai sunt Lizu. Unde e? Nu, trebuia să sar de acolo. Gen să te duci. Nu mai sări! Ce minute ai? 11. Hai să îmboară tu. Cred că mai sunt 3 minute. După... Mici defecțiuni. Da, după mici defecțiuni am reușit. Haide. Aștept-o. Vezi că cum mai am Fudzuka. Am făcut. E sigur? Eu cum să știi asta? Ah, dar chiar pot să-ți iau de meci. Unde ești? I wish I can fly to touch the sky. I'm really flying. Mom said I couldn't do it. Your mom said, but my mom said, do whatever you want in your life. Vreau am văzut ceva care și scria mai mult cât în chipii și că se artistic. Ce? Nimica. Dar vezi că încă video-ul pornit. Cum zici de asta? Dau curentul în cap. Da, unde ești? Câte vieți Dau mai... curentul. Mai știi bacon. Bacon. Brisc costă mult. Da. Shoot arms. Emma. Hai, Emma. Păi s-o blocat în aer. Shoot arms. Da, s-o blocat în aer. Shoot arms. Da, mă urmărești. Gata, am terminat. Ba nu. Eu mai am. Hai, da, hai, Emma. Gata. Uite. Unde ești? Tu câți bani ai? 334. 988. Hai. Ești? Te băgați? Asta-i, dar suntem separat. Da. Bine, aici nu mai știu ce trebuie să fac. Trebuie să te duci în față. Ba nu. Poți să călătorești. Checkpoint. Vine. Și-am căzut pe rampă. Bine. How the heck? Ok, ăsta a fost videoul de astăzi. Bine, astăzi a fost videoul de astăzi. Sper să dați un like și un subscribe. La revedere! See you guys! Yeah, see you guys! Și următorul video va fi cu bacon. Ori cu toca boca.